Izvoare duhovnicești. Patericul atonit. Capitolul 3. Despre sfinți și pusnici necunoscuți. În zona dintre Marea Lavră și Cafsocalivia, cu mult timp în urmă a locuit un bătrân călugăr numit Panaretos. Într-un timp s-a hotărât să facă o grădină în fața chiliei cu scop dublu, pentru a se osteni și pentru a avea o mângâiere în asprul deșert din recolta grădinii. După trude și sudoare timp de multe zile săpând în acel loc pietros, a lovit o piatră netedă, a ridicat-o cu greutate și acolo a văzut un mormânt în care zăcea un trup îmbrăcat în veșminte sfinte de preot, ca și cum ar fi fost îngropat ieri. Acest trup răspândea o minunată mireasmă. Părintele Panaretos fusese acolo pusnic timp de peste 50 de ani, dar nu auzise niciodată de viața sau moartea vreunui renumit pusnic ca acela din mormânt. După primele emoții a început să plângă rugându-se: Sfinte al lui Dumnezeu, dezvăluie-mi cine ești și câți ani ai trăit în acest loc pustiu. Îți mulțumesc că mi-ai destăinuit sfântul tău lăcaș, mie nevrednicului. Părintele Panaretos, bătrân evlavios cum era, a rămas treaz toată noaptea rugându-se și cugetând, deoarece hotărâse să povestească despre găsirea sfintelor moaște la Sfânta Mănăstire Marea Lavră. Dimineața de vreme a dormit și l-a visat pe Sfântul Necunoscut, care i-a vorbit aspru: Ce faci aici, Ava? Sfinte al lui Dumnezeu, m-am gândit să dau de știre Mănăstirii Lavra să vină să te ia, pentru că ești uitat și părăsit aici, a răspuns părintele înspăimântat. Noi nu ne-am ostenit împreună așa, că de ce vrei să-mi muți trupul? M-am nevoit aici peste 50 de ani, pune-mă înapoi, te rog, pune piatra de mormânt la loc și nu dezvălui nimic nimănui cât vei trăi. Bătrânul Panaretos s-a trezit, a acoperit mormântul și s-a simțit mai bine. S-a rugat totdeauna Sfântului Necunoscut după ce a ajuns destul de bătrân și a venit să locuiască în Cafsocalivia. Puțin înainte de a muri a povestit părinților ce s-a întâmplat, fără să dezvălui locul sau alte amănunte.